Fi niciodată suporterul Stelei, al Rapidului și dacă, Doamne ferește, dar nu pot să spun ceea ce aș vrea să spun, nu o să fiu suporterul Dinamo, Steaua sau Rapid. Pentru că respect prea mult acest suporter minunat care avem și nu pot să fac așa ceva. În Liga 1, bătălia pentru supremație e un spectacol în 3 acte. Steaua e la 3 etape distanță de titlu. Sâmbătă de la 5 după amiaza, un meci cât o finală. Universitatea Craiova Steaua. Liga 1, în direct la Antena 1. Antrenează-te pentru spectacol. La începutul săptămânii, Adrian Mititelu și-a adus aminte că în 1973 Craiova a pierdut un campionat în fața lui Dinamo din cauza ardelenilor de la CFR, care nu și-au apărat corect șansele în fața bucureștenilor. Mititelu i-a avertizat pe clujeni că așteaptă să-și ceară scuze. Altfel, în derbiul de sâmbătă cu Steaua, Craiova va juca cu tineretul. Spuneți-i lui Mureșan că dacă nu-și cere scuze, s-ar putea să regrete toată viața. Am înțeles. Să pună cu mine că dacă nu cere scuze să mă uit dacă îl bag echipa a doua pe teren. Totul s-a schimbat după meciul de ieri dintre Dinamo și Craiova, terminat 4-4. Mititelu l-a acuzat pe arbitrul Martiș pentru eliminarea incorectă a capitanului Dorel Stoica și a spus că totul se întâmplă din cauza echipelor bucureștene. Patronul Craiovei a anunțat că nu mai așteaptă scuze de la CFR și Universitatea va juca cu cea mai bună echipă contra Stelei. Cade toată treaba cu CFR-ul și cu aia și discutăm sâmbătă cu Gigi Becali și fără Stoica. Partida dintre Universitatea Steaua se joacă sâmbătă în direct la Antena 1 de la ora 17. Pe 25 februarie 2004, Tinel Staicu, pe atunci patronul Craiovei, în căutare disperată de antrenor, l-a adus în bănie pe Marius Lăcătuș. Fosta gloria Stelei a căzut de acord cu Dinel, dar după 8 ore, la presiunea suporterilor olteni, a plecat în grabă din Craiova. Că să caute Marius Lăcătuș un stelist la cândva și că l-a arătat vor chilotul și mai nu știu ce. După mandatul de 8 ore a lui Lăcătuș a urmat cel de 3 etape a lui Nicolo Napoli. În 2004, Craiova a terminat campionatul pe locul 4, după care a urmat prima retrogradare din istoria clubului.